a doua ediție T-Motion, este extraordinar. Tocmai am avut parte de o emoție a dimineții minunată, pentru că am văzut peste 1000 de oameni la start la primele două curse, la semi-maratonul Flex și la Crossul Visma. Foarte mulți oameni au venit, încă mai așteptăm să vină și mai mulți, pentru că urmează încă 3 curse până la ora 1. Le mulțumim tuturor că sunt alături de noi și sperăm că toți cei care sunt prezenți aici simt un vibe și energia zilei. Pentru că am vrut ca și la Timișoara să începem să avem o tradiție a alergării cât mai vizibilă în oraș. Timișoara merită așa cum merită orice oraș tânăr și plin de energie să aibă o mișcare sportivă, cât mai alertă oamenii să simtă că sunt încurajați să facă sport. Așa că ne-am propus să chemăm oamenii să alerge, să doneze, să fie implicați, să vadă că pot să petreacă timpul și altfel cu evenimente din comunitate, create de oameni din comunitate pentru noi. Am încercat ca pe lângă promovarea unui stil de viață sănătos să transmitem și faptul că toți avem o datorie de a ne uita lângă noi și de a înțelege că sunt probleme, cauze pe care le putem lua în mâinile noastre, le putem ajuta pentru a le rezolva. Din acest motiv, T-Motion înseamnă două componente, o componentă sportivă și o componentă caritabilă. Sunt 16 proiecte din Timișoara, ale unor organizații din Timișoara, pentru care am colectat fonduri. Practic, toate taxele de înscriere pe care participanții le-au plătit au fost direcționate înspre aceste proiecte. De asemenea, am avut 63 de campioni, persoane care au colectat fonduri suplimentare pentru proiecte, și am avut inclusiv din partea sponsorilor deschidere pentru proiectele foarte mari și am primit fonduri suplimentare. Iar donațiile continuă până în 10 mai. Toți cei care mai vor să facă donații și să se implice o pot face în continuare. I've been around the world, seen a lot of things as the earth has twirled. Been amazed and excited, collecting the clues when I was running, trying to fill my own shoes. And now I'm right here, and everything's good, and all the little pieces fit just like they all should. Yeah, life's been going fine, I'd even say it was good. Today I wouldn't change a thing if I could. Hey, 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 I'm going up straight up to the top, walking out, pulled my head up high. Hey, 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 moving on to a brand new place, and now it's here in the blink of an eye. Hey, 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 you can't stop me now, I'm moving fast, going everywhere I wanted to be. Hey, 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 and now I'm here today, what's made for me? Yeah, I was born to be free. Hey, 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 I'm moving up, straight up to the top, walking out, hold my head up high. Da, foarte puține cuvinte, bună ziua tuturor. Mă bucur să pot participa și la ediția din acest an, cum am făcut-o și anul trecut. Desigur, fără mari pretenții, de aceea nici nu am număr de concurs, după cum puteți băga de seamă. Vreau să vă felicit pe toți că sunteți alergători, că faceți sport, că aveți un spirit sportiv, pentru că asta e mai important decât orice. Astăzi este în Timișoara și ziua tinerilor. Eu cred că noi, toți cei de aici, indiferent ce scrie în buletinul nostru sau în certificatul de naștere, suntem tineri. Suntem tineri prin spirit, dar iată, dovedim că suntem tineri și din punct de vedere fizic vorbind. Vă doresc succes și contați pe tot sprijinul în a face sport în Timișoara. Toate cele bune, succes! Mulțumim, domnule Timon Nicolae Roclu! Oli! Just right on the